Bine ați venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în rac. Pentru luna august. Voi aștepta mesajele voastre pe la jumătatea lunii pentru a vedea dacă rezonați și dacă se aplică. Nu uitați că este o etalare de tarot intuitivă. Puteți vizita și celălalt canal astrovedic pe astrologie vedică. Poate întâlniți acolo remedii care vă ajută. Să vedem ce avem aici pentru voi. 2 de cupe. 10 de bâte. Poate se termină acea amărăciune între voi doi sau ceva la care ați avut mici probleme. Și încercați să eliminați pentru că vreți să aveți succes. Fie sunteți într-o colaborare, fie cu persoana pe care o iubiți. Vedeți, aici este o decizie pe care trebuie să o luați ambii. Deci mai bine petreceți mai mult timp alături de persoana iubită decât să găsiți în continuu bețe în roate. Vedeți imaginea câinelui aici? Imaginați-vă dacă ați avea un cățeluș acasă și în momentul în care intrați pe ușă, cum se manifestă? Voi când intrați pe ușa voastră acasă, cum vă manifestați cu persoana iubită? Avem ceva de mâncare? De astăzi ce facem? Ce ai mai făcut astăzi? Lucrurile astea le știu. Deci, atunci când apare 10-ul ăsta de bâte, e un fel de dușmanii, adversarii, răspundesc cu propagandă împotriva ta din gelozie, că te-a văzut acolo, că ai făcut lucrul ăla, că ce ai făcut acolo, lucruri. De ce? Pentru că aveți o relație frumoasă și chiar dacă nu aveți relația respectivă și întâlniți o persoană care v-a căzut cu tronc sau v-ați îndrăgostit, atunci se găsește cineva care să vă strice ziua. Sau toată luna. Deci, aveți mare grijă. Pentru că aici, dacă eventual intri într-o relație, îți dau un sfat. Nu spune nimănui. Absolut nimănui. Nici la cea mai bună prietenă, nici la cel mai bun prieten. Ține pentru tine până realizezi dacă într-adevăr vei avea acea relație, vei merge mai departe sau nu. Nouă de bâte. Piedici pentru un nou început. Deci, nu vorbești. Un nou început. Aici, bineînțeles, poate fi și ceva cu totul diferit. Adică, poate visul tău devine realitate. Poate semnezi un contract mare. Poate munca ta depusă cu greu acum va fi plătită. Poate că acum vei obține un profit imens din afacerea realizată în parteneriat. E un fel de a urmări din toate punctele de vedere. Iar aici avem 7 de bâte. Bineînțeles că întotdeauna va trebui să aveți încredere în voi și să stați acolo pentru voi, pentru că dacă voi nu sunteți acolo pentru voi, nu e nimeni. Moartea. O schimbare totală. Toată lumea se uită la voi ca și cum sunteți un străin pentru ei. Deci, moartea îmi mai spune încă o dată, vedeți? Semnul acesta pe care îl aveți aici este Pluto. Nu spune nimănui secretele tale dacă vrei să supraviețuiești. Nici în afaceri, nici ce ține de dragoste, de nimic, absolut de nimic. Nu spune nimănui secretele tale. Pentru că nebunul îți aduce noroc aici. Ia să vedem ce avem aici.
8 de monede, 3 de spade, asul de săbii. Cu alte cuvinte, orice îți propui se va finaliza cu siguranță, pentru că asul de săbii este mult mai puternic decât 3 de săbii. Dar aici este și o decizie pe care trebuie să o iei și 8-ul acesta de monede este să lucrezi intens pentru ceea ce vrei să realizezi. Și cu siguranță, atunci când am de-a face cu 8-ul ăsta de monede de obicei are de-a face cu studenții și atunci când tu obții niște rezultate extraordinare, înseamnă că fie vei semna un contract mare, fie vei avea un profit, fie chiar ți se dă un onor, un certificat de la o anumită instituție. 9 de bâte. Piedicile respective, 5 de cupe. Nemulțumiri pe care, de fapt, sunt emoționale și puteți să le treceți foarte ușor. E un fel de a spune astăzi este o zi bună sau este o zi nefavorabilă. Ce vom face astăzi? E un fel de a te enerva degeaba pe niște neînțelegeri care nu au o bază. Asul acesta de bâte și 9 de săbii. Din nou, aici este lupta cu interiorul tău. Nu ai o bază de o frică anume pentru ceva. Sunt doar gândurile tale, ce voi face, ce se va întâmpla sau exact ce am spus un pic mai înainte. Când cineva vă invidiază, vă aruncă o pastilă și voi începeți în jurul acelei pastile sau vorbe respective să faceți un plan de acțiune care nu se mai termină. Oprește-te, respira adânc și lasă universul să facă ceea ce tu nu poți să faci. Nebunul. 9 de bâte, regina de săbii și magicianul. Nu-ți pune singur bețe în roate. Asta înseamnă că întotdeauna pui înainte de toate negativismul. Sceptic. Fii mai pozitiv. Și cu siguranță cineva te va ajuta. Iar regina aceasta de spade este cineva direct, cineva care te susține. Dacă ești tu, atunci înseamnă că vei tăia multe relații care ți-au împiedicat drumul, fie în carieră, fie în relație. Magicianul, o oportunitate care vine către tine, va trebui să prinzi imediat acea oportunitate înainte de toată lumea. 7 de bâte, 3 de cupe și 8 de cupe. 3 de cupe, beneficii financiare, un câștig foarte bun, poate chiar mergeți într-o vacanță, ar fi timpul, iar 8-ul acesta de cupe ieșiți din ceva toxic. Era și timpul. Pajul de cupe și mergeți către ceva la care trebuia neapărat să vă schimbați viața, ceva la care iubiți, faceți sau decât să mergeți în ceva în care vă propun colegii în echipă, eu v-aș sfătui cu acest paj de cupe, mai bine mergeți cu o persoană plăcută alături de voi. Alege. Aici ți se spune să alegi. Pentru că în momentul în care vei găsi o persoană neplăcută în viața ta, va trebui să știi să ieși din acea relație. Poate e ceva trecător, care la prima vedere ți-a căzut cu troc, dar după aceea ai realizat că, de fapt, persoana respectivă nu este ceea ce-ți dorești. De aceea vă spun de foarte multe ori, înainte de a vă exprima dorința respectivă,
Ia vedeți voi dacă într-adevăr aveți nevoie de o anumită persoană. Pentru că am auzit de foarte mult dorința, mi-aș dori ca acel cineva să fie în viața mea și în momentul în care deja au dat drumul dorinței respective, se manifestă, intră persoana respectivă, se uită către voi, e cu voi și realizează că de fapt n-ai nici în clin, nici în mânecă cu persoana respectivă și nu știi acum cum să o dai afară din viața ta. Deci, vedeți ce energii sunt aici. Sau poate cu cine faceți un parteneriat. Poate a mers totul până la un punct și de acolo reluați ceva voi singuri. By the book, numărul 11. Ia uitați-vă și voi ce frumos e cu acei 3 elefanței. Orice transformare, vedeți cum este imaginea? Orice transformare este făcută ca la carte, pas cu pas. În momentul în care vreți să schimbați ceva în viața voastră, în momentul în care vreți să atrageți abundență, în momentul în care vreți să atrageți tot ce este mai bun, deci legea atracției, atunci trebuie să știți cum să schimbați acest lucru în viața voastră. Pentru că atunci veți aduce pas cu pas schimbarea. Care este sfatul care vi-l dă Universul? În momentul în care depuneți un efort mai mare în a învăța toate lucrurile, dacă, spre exemplu, nu știi toate informațiile contractuale către ceva, nu înseamnă că trebuie să fii neapărat un avocat, ci pur și simplu iei pas cu pas legile, iei informațiile respective pentru a afla mai multe lucruri. Și dacă cineva care are experiență îți dă un sfat și îți spune ce trebuie să faci, atunci ia acel sfat și mergi mai departe să faci ceea ce trebuie să schimbi. Pentru că aici îți spune, nu este loc de emoție, iar atunci când este vorba să vorbești în public sau să-ți spui părerea, va trebui să fii corect. Și în funcție de subiectul, dar și de respectarea unor legi, pentru că ai de-a face cu un rege de săbii aici. Aici nu este vorba numai de tine, este vorba și de ceea ce este corect. Dar dacă eventual fie este vorba de o relație, fie este vorba de un parteneriat, vi se spune să fiți direcți. Pentru că este singura lecție. Este o lecție de viață, ni se oferă lecția de a realiza că nu ne putem atașa de absolut nimic în această viață. Pentru că nimeni nu pleacă cu acel atașament. Toată lumea pleacă singur. Iar dacă într-adevăr aveți nevoie de un sfat profesionist, atunci apelați, pentru că vă va fi de foarte mare ajutor, iar aici aveți din nou îndrăgostiții. Posibil unii dintre voi să aveți de-a face cu o relație foarte frumoasă și poate chiar vă gândiți că este viitorul vostru. Cei care sunteți deja într-o relație sau sunteți căsătoriți, eu vă spun să vă aveți o vacanță frumoasă cu persoana iubită. O meritați. Vă doresc o lună fericită și prosperă.
Zâmbiți mai mult, numai bine!